dragii mei, și bine v-am regăsit la un nou episod din seria despre trup, minte și suflet, dedicat sănătății și dezvoltării personale. Sunt Diana Todoruț, coach și terapeut prin hipnoză, și astăzi ar fi trebuit să o am alături de mine pe Melania Caito și să discutăm despre dezvoltarea creativității la copii. Din păcate nu a putut să intre acum cu mine în direct, însă vă promit vom relua această temă de interes cât de curând posibil. Dar până atunci m-am gândit să dedic acest episod hipnozei, un subiect cu multe mituri și neînțelegeri în jurul său, dar care poate aduce beneficii profunde în sănătate și dezvoltare personală. De la gestionarea stresului, la îmbunătățirea creativității sau renunțarea la obiceiuri nesănătoase, hipnoza ne oferă acces la resursele subconștientului, resurse de care de obicei nici nu știm că le avem. Din momentul în care am început să învăț despre hipnoză, am fost convinsă de cât de mare ajutor poate fi această tehnică atunci când dorim să schimbăm ceva în viața noastră. Vreau să vă împărtășesc acum una dintre experiențele mele personale cu hipnoza. Despre ce este vorba? De-a lungul vieții, datorită unor întâmplări și evenimente, am dezvoltat o frică mai profundă de moarte. Și nu era o frică care să mă deranjeze foarte tare în viața de zi cu zi, pentru că această frică, nu te vizitează în fiecare zi, nu este o frică care să te apese în fiecare zi. Însă își făcea apariția, de exemplu, când urma să zbor cu avionul. În momentul acela, când mă simțeam într-o cutie la 10 km deasupra pământului, fără să am niciun control asupra situației, era o situație care mă ducea întotdeauna cu gândul ce se întâmplă dacă se prăbușește avionul, se poate întâmpla în orice moment, acum. Deci era o situație în general greu de suportat. Și da, ca și pasager într-un avion, nu poți să ai controlul asupra situației în care te afli, însă poți avea control asupra gândurilor tale. Iar controlul asupra minții era singurul la care puteam apela în momentele respective. Și am făcut-o, dar vreau să spun că fiecare experiență de zbor a fost chinuitoare și întotdeauna mă gândeam doar cum să ajung cu bine din nou acasă. În rest, nu conta nimic altceva. Această frică am reușit să o depășesc prin 2 metode, și anume prin repetarea frecventă a zborurilor, pentru că într-un anumit an am fost nevoită să zbor de foarte multe ori și cumva a devenit obișnuință, s-a atenuat acea frică profundă pe care o aveam în timpul zborului. Însă, asta era legată strict de frica de zbor, dar frica de moarte încă rămăsese cumva acolo, adânc înrădăcinată în mintea și probabil și inima mea. Și cu ajutorul hipnozei am reușit să rezolv această frică, cumva probabil ancestrală, și nu orice fel de hipnoză, ci hipnoză regresivă, prin care clientul este condus în trecut, în vieți anterioare. Acum, sinceră să fiu, nu știu dacă cine trece prin această experiență de hipnoză regresivă chiar își amintește de anumite vieți anterioare. Unii dintre ei zic că da. Părerea mea personală e că îți deschide mintea la imaginație. Cum ar fi fost? Probabil că legăm anumite imagini sau traume de imagini care ar fi putut veni dintr-o altă viață. Însă, eu nu am ajuns într-o viață anterioară, ci cumva am simțit că m-am oprit la granița dintre vieți, într-un spațiu, ca și cum eram în cosmos, în univers, pluteam și observam într-o pace și liniște profundă, într-o stare
de totală împlinire. Acesta este cuvântul. Liniște perfectă și împlinire. Era un moment în care am simțit că nu mai îmi lipsește nimic, nu mai îmi doresc nimic. Eram într-o stare care nu mai cerea nimic altceva. Și m-am gândit așa, ok, nu știu ce este situația asta și starea asta, dar dacă îmi imaginez că asta este starea dintre vieți, adică starea în care nu sunt în viață, păi asta este o chestie perfectă. Este cel mai perfect lucru pe care mi-l pot imagina. Și cu toate că nu știu ce se întâmplă după moarte, cu toate că nu-mi doresc să părăsesc această lume pentru că nu am încheiat încă conturile, da? Mai am multe de făcut. Experiența asta mi-a adus o pace în suflet relativ la moarte. Am realizat că moartea și viața lucrează întotdeauna în tandem și nu există una fără de cealaltă. Că nu am de ce să privesc moartea cu teamă, ci am datoria să mă bucur de fiecare moment al vieții. Această experiență mi-a confirmat încă o dată că hipnoza poate fi un instrument extrem de puternic pentru a transforma fricile sau a aduce claritate în viața noastră. Iar astăzi îmi doresc să aprofundăm împreună acest subiect și să explorăm cum hipnoza poate aduce schimbări pozitive în viața fiecăruia dintre noi. Din păcate, hipnoza nu are un renume foarte bun. Este o temă care ridică deseori întrebări și poate fi înconjurată de mituri sau confuzii sau neînțelegeri. Și de aceea îmi propun să demontez câteva dintre aceste idei preconcepute și să vă arăt că hipnoza este benefică atunci când este folosită corect și în diverse domenii, precum sănătatea, dezvoltarea personală, gestionarea emoțiilor, dar și schimbarea obiceiurilor. Așadar, să vedem ce este hipnoza și mai ales ce nu este hipnoza. În mod cert, hipnoza nu este ceea ce vedem în filme sau în spectacolele de divertisment. În acele scenarii, hipnoza este adesea prezentată într-un mod senzaționalist, unde oamenii par să-și piardă complet controlul și ajung să facă lucruri absurde. Însă aceasta este o imagine complet falsă și, din păcate, ea contribuie la reticența multor persoane de a lua în considerare hipnoza ca instrument terapeutic sau de dezvoltare personală. Hipnoza terapeutică este o stare naturală de concentrare și profundă relaxare, nu este o pierdere a controlului. Pe timpul hipnozei ești profund conștient și nimeni nu te poate face să faci ceva sau să spui ceva împotriva dorinței tale. Hipnoterapeutul nu poate face altceva decât să te ghideze într-o stare în care mintea ta conștientă se relaxează, iar subconștientul devine mai accesibil și receptiv la sugestii pozitive. Deci, ce înseamnă această stare de relaxare din timpul hipnozei? Probabil că ai experimentat-o și tu de foarte multe ori fără să-ți dai seama. De exemplu, atunci când te lași complet absorbit de o carte captivantă sau când te uiți la un film care îți fură atenția și nu realizezi cum trece timpul, pierzi noțiunea timpului. Sau poate ai avut momente în care ai visat cu ochii deschiși, în timp ce mergeai într-un loc familiar și brusc ai realizat că nici măcar nu ți-amintești cum ai ajuns acolo. Deci acestea sunt exemple de stări de hipnoză naturală, unde mintea conștientă este mai puțin activă, iar subconștientul preia autopilotul. Așa este și când intrăm într-o hipnoză ghidată, mintea noastră conștientă face un pas înapoi, iar subconștientul devine mai disponibil la sugestii constructive. Dar, sub nicio formă, acest proces nu înseamnă pierderea controlului. Tu rămâi la cârma gândurilor tale, a emoțiilor tale, a corpului tău. Dar, pentru a înțelege mai bine hipnoza, trebuie să ne uităm la structura minții noastre, care are două componente principale.
mintea conștientă și cea subconștientă. Mintea conștientă este activă și analitică. Ea este acea parte care ne ajută să luăm decizii, să planificăm și să rezolvăm problemele de zi cu zi. Este filtrul prin care percepem realitatea imediată. Dar adevărata putere a minții se află în subconștient. Subconștientul este ca un imens depozit de amintiri, emoții, obiceiuri și convingeri adânc înrădăcinate. Subconștientul este responsabil de toate acele lucruri pe care le facem în mod automat, cum ar fi respirația, mersul, sau chiar reacțiile emoționale și comportamentele repetate. Când suntem în stare de hipnoză, mintea conștientă devine mai puțin activă, iar subconștientul devine mai deschis la schimbări și sugestii. De exemplu, dacă dorim să renunțăm la un obicei nesănătos, cum ar fi fumatul, sau să ne îmbunătățim încrederea în sine, hipnoterapeutul poate introduce sugestii care să ne ajute să reprogramăm subconștientul. Este ca și cum ai planta semințe noi în solul fertil al subconștientului, astfel încât aceste noi comportamente sau convingeri să crească și să devină parte integrantă din viața ta. Dacă încerci să implementezi aceste sugestii pe o minte conștientă, funcționează, dar funcționează foarte lent, pentru că la început întâlnim nu solul fertil al subconștientului, care nu pune întrebări, nu judecă, nu se întreabă sau nu se gândește dacă este sau nu posibil un lucru, ci ia lucrurile așa cum sunt și încearcă să le transforme în ceva care să-ți fie util. Însă conștientul întotdeauna despică firul în patru, întotdeauna își pune întrebări. Dar nu funcționează. Dar cum poate funcționa? Dar la mine nu merge. Eu nu pot. Da? Și atunci când ești în stare conștientă, trebuie să lucrezi foarte, foarte mult ca din roca conștientului să poți să o mărunțești, să poți să o îmbunătățești, să-i mai pui un îngrășământ, să mai aduci pământ din altă parte, ca după aia să plantezi niște semințe și să iasă planta din semințe cum va ieși dintr-un sol mai sărăcăcios. Cu multă perseverență, cu multă voință și sudoare, poate fizică sau doar mentală, se poate acest lucru. Dar hipnoza are acces direct la subconștient și tot acest proces este mai, să zicem, rapid și mai ușor de urmat. Și asta se întâmplă datorită faptului că mintea conștientă este limitată în puterea ei de a schimba tipare de comportament adânc înrădăcinate. De multe ori încercăm să schimbăm un obicei doar cu ajutorul voinței, cum am spus anterior, iar aceasta poate să funcționeze pentru o perioadă, dar toată această concentrare de voință este extrem de solicitantă și greu de susținut pe termen lung. Asta pentru că obiceiurile noastre sunt stocate în subconștient, iar voința, fiind parte din mintea conștientă, nu poate accesa în mod direct acele programe din subconștient. De aceea, prin hipnoză, lucrăm direct cu subconștientul pentru a face schimbările dorite mult mai eficiente și durabile. Deci, cum ne poate ajuta hipnoza? Hipnoza, în principiu, are o gamă largă de aplicații, de la gestionarea stresului, a anxietății, până la schimbarea obiceiurilor nesănătoase sau chiar gestionarea durerii. Vreau să vă ofer acum câteva exemple despre cum hipnoza ne poate ajuta în viața de zi cu zi. Hipnoza este adesea folosită pentru a ajuta oamenii să renunțe la fumat, să slăbească sau să-și controleze alimentația emoțională, mâncatul emoțional. Dacă, de exemplu, ai obiceiul de a mânca compulsiv atunci când ești stresat, hipnoza poate identifica și reprograma acele emoții asociate cu mâncatul excesiv. Apoi ar fi gestionarea stresului și anxietății.
Cu ajutorul hipnozei putem introduce o stare de relaxare profundă pentru a reduce stresul. Într-o sesiune de hipnoză poți învăța tehnici pentru a-ți controla mai bine reacțiile la stres și pentru a-ți găsi liniștea interioară. Mulți oameni descoperă că pot accesa o stare de calm și echilibru emoțional după doar câteva sesiuni. Apoi poate ajuta la creșterea încrederii în sine și a performanței. De la sportivi, la oameni de afaceri sau vorbitori în public, hipnoza este folosită pentru a construi încrederea în sine și în abilitățile proprii. Sugestiile pozitive adresate subconștientului te pot ajuta să depășești blocajele mentale și să performezi la un nivel înalt. Totodată, hipnoza poate ajuta și la facilitarea creativității. Dacă te simți blocat din punct de vedere creativ, fie că ești scriitor, artist sau simplu pasionat de inovație, hipnoza te poate ajuta să accesezi resursele interioare pentru a găsi acele soluții noi și idei originale de care ai nevoie pentru munca ta creativă. Dar ce aș vrea să detaliez acum este efectul hipnozei în gestionarea greutății, pentru că multe persoane își doresc să își restabilească sănătatea din punct de vedere al greutății și chiar și echilibrul emoțional, cum am menționat și am discutat cu Cristina Mihalache în episodul trecut, că este foarte greu să mai mențin motivația și să scazi în greutate undeva pe la sfârșitul dietei. Ce face hipnoza în acest caz? Este că poate ajuta la identificarea și modificarea convingerilor subconștiente legate de mâncatul compulsiv. Iar în loc să te bazezi doar pe voință pentru a urma o dietă, hipnoza te ajută să-ți reprogramezi subconștientul pentru a face alegeri alimentare mai sănătoase și pentru a-ți crește și motivația de a menține un stil de viață echilibrat. De exemplu, poate sugera subconștientului că mâncarea este doar o sursă de hrană, o sursă care ne dă vitalitatea și energia necesară vieții de zi cu zi, însă nu este o rezolvare a problemelor emoționale. Acestea, bineînțeles, este necesar să fie rezolvate într-un mod cu totul și cu totul diferit. Acum să vedem cum arată o sesiune de hipnoză. Sunt sigură că mulți dintre voi vă întrebați ce se întâmplă de fapt în timpul unei sesiuni de hipnoză. Procesul începe întotdeauna cu o discuție detaliată. Ca hipnoterapeut, este important să înțeleg ce îți dorești să schimbi sau ce dorești să îmbunătățești în viața ta. Fie că e vorba de o teamă pe care vrei să o depășești sau un obicei nesănătos pe care vrei să-l schimbi sau ai dorința de a te simți relaxat și echilibrat. După ce am stabilit obiectivele, urmează procesul de inducție, de introducere în hipnoză. Este o tehnică prin care te voi ghida într-o stare de relaxare profundă. Este un proces plăcut și natural, aș putea spune, iar tu vei fi conștient pe tot parcursul ședinței. În momentul în care am stabilit cadrul hipnozei și am parcurs inducția în hipnoză, începe partea propriu-zisă a sesiunii în care subconștientul tău este deschis la sugestii și în funcție de nevoile tale vom folosi sugestii pozitive și tehnici specifice pentru a lucra la ceea ce dorești tu să schimbi sau să îmbunătățești la tine. Iar în acest stadiu eu voi vorbi calm și clar, folosind un limbaj simplu și accesibil conștientului tău. Este ca și cum ai vorbi unui copil. Această etapă a hipnozei poate dura între 20 și 40 de minute în funcție de complexitatea temei pe care o abordăm. Este o experiență plăcută și relaxantă în care multe persoane raportează o stare de bine, de ușurare și chiar o
claritate mentală deosebită. Mintea subconștientă, odată deschisă în această stare de relaxare, absorbe sugestiile pozitive și va începe să le implementeze în viața de zi cu zi. De asemenea, la sfârșitul hipnozei, multe persoane, sau pot să spun și din experiență personală, că te simți energizat, te simți ușurat, te simți pozitiv încărcat. Iar un aspect interesant al hipnozei este că nu ai nevoie de multe sesiuni pentru a observa rezultate. Unele persoane se simt diferit chiar după prima sesiune. Totuși, pentru a consolida rezultatele și schimbările, este recomandat să urmăm mai multe ședințe în funcție de obiective. 2-3 ședințe, depinde de problematică. Iar fiecare sesiune adâncește starea de relaxare și facilitează schimbarea ca un proces cumulativ. Ca o concluzie, hipnoza nu este un proces magic, dar este un proces extrem de eficient și rapid atunci când este aplicat corect. Ea funcționează pentru că ne ajută să lucrăm direct cu acea parte a minții care controlează multe din comportamentele noastre automate. Ea oferă și un cadru sigur de susținere pentru a aborda frici și blocaje care altfel ar părea de netrecut. Se termină oare hipnoza odată cu terminarea sesiunii de hipnoză? Aici este important de știut că hipnoza nu se termină odată cu sesiunea. Schimbările pe care le implementezi prin intermediul hipnozei continuă să evolueze și după ce te ridici de pe scaun. După sesiune, majoritatea oamenilor simt o stare de relaxare și calm, după cum am spus deja, iar unii observă schimbări chiar imediat. Se simt motivați, se simt determinați să aplice schimbarea în viața lor. În timp ce alții le experimentează treptat pe măsură ce conștientul procesează sugestiile primite, pentru că și subconștientul are nevoie de un timp de procesare, de prelucrare a sugestiilor, a informațiilor noi primite. În general, ședința de hipnoză își dezvoltă efectul pe parcursul zilelor care urmează și vei începe să observi mici modificări în comportament sau în gândurile tale. Poate vei descoperi că nu mai simți acea dorință de a mânca compulsiv sau că în loc să te simți stresat într-o anumită situație, ai o reacție mai calmă și controlată. Aceste schimbări subtile sunt semne că subconștientul tău lucrează în fundal pentru a implementa sugestiile primite. Ce ar mai fi important este poate și practica continuă pe cont propriu. De exemplu, de obicei, după sesiuni, îți pot recomanda să aplici anumite exerciții sau tehnici de relaxare care să consolideze rezultatele. Acestea pot include exerciții de vizualizare, autohipnoză sau simple exerciții de respirație profundă, toate fiind destinate să întărească schimbările la care am lucrat împreună. Ceea ce aș dori să mai adaug este că hipnoza nu acționează la toată lumea la fel. Pentru persoanele care nu au un grad bun de sugestibilitate sau nu doresc să cedeze controlul mental în timpul sesiunii de hipnoză, hipnoza poate să nu funcționeze. Adică, pentru a funcționa, avem nevoie să ne dorim să intrăm în ședința de hipnoză, să ne dorim să facem schimbarea, să ne dorim să ne lăsăm în mâinile hipnoterapeutului. Iar asta înseamnă că hipnoterapeutul trebuie să dezvolte o relație și un raport de parteneriat, înțelegere, empatie cu clientul și să îi dea toate semnalele care sunt necesare ca clientul să aibă încredere în hipnoterapeut. Pentru că
dacă clientul, tot timpul fiind pe scaunul de hipnoză, se întreabă oare face bine, oare să am încredere, oare funcționează, oare atunci hipnoza, bineînțeles, nu funcționează pentru că mintea ta este ocupată cu totul și cu totul altceva. Nu este în prezent, este ocupată cu scenarii. Deci, ca o ședință de hipnoză să funcționeze, este nevoie de un pacient deschis la această experiență, de un hipnoterapeut cu experiență și cu etică și morală și atunci putem obține rezultate foarte bune cu ajutorul hipnozei. Acum aș dori să răspund la întrebarea de ce nu ar trebui să ne fie frică de hipnoză. În general, frica de hipnoză vine din neînțelegerea procesului. După cum am menționat deja, hipnoza nu este o formă de control a minții. Nu îți pierzi controlul, nu spui lucruri pe care nu vrei să le spui, nu faci nimic împotriva voinței tale. Hipnoza este un proces natural, iar hipnoterapeutul doar un ghid care te ajută să-ți accesezi resursele interioare. Nimic nu se întâmplă fără acordul tău. Un alt motiv pentru care oamenii evită hipnoza este că nu sunt pregătiți să cedeze controlul. Succesul hipnozei depinde în mare măsură de disponibilitatea ta de a te deschide către această experiență și a participa activ la proces. Dacă te împotrivești, te agăți de conștientul tău, efectele sunt limitate. De aceea este important să ai o atitudine deschisă și să fii dispus să faci parte din proces pentru a obține rezultatele dorite. După cum am văzut din discuția noastră de până acum, hipnoza este un instrument valoros și versatil, capabil să ne sprijine în diferite domenii ale vieții noastre, de la gestionarea fricilor și schimbarea obiceiurilor, până la îmbunătățirea creativității sau sănătății emoționale. Ea ne oferă acces la o parte profundă a minții noastre, acea care controlează multe dintre reacțiile și comportamentele noastre. Ceea ce face hipnoza cu adevărat specială este faptul că ne invită să devenim parteneri activi la propria noastră schimbare. Sub îndrumarea unui hipnoterapeut, putem explora și reprograma acele mecanisme subconștiente care ne împiedică să atingem potențialul maxim. Deși poate părea un proces misterios la prima vedere, hipnoza este o tehnică potentă, iar beneficiile sale, odată ce ne deschidem către ele, pot avea un impact profund și durabil. Sper că discuția de astăzi v-a oferit o perspectivă mai clară asupra acestui subiect interesant și că v-a trezit curiozitatea de a explora pe mai departe acest instrument. Hipnoza nu este magie, nu este ceva ce trebuie privit cu frică, este un mod prin care ne putem ajuta pe noi înșine să trăim mai conștient, mai echilibrat și mai aproape de adevăratul nostru potențial. Vă mulțumesc din suflet că ați fost astăzi alături de mine. În episodul lunii octombrie o am alături de mine pe Elena Soare, coach și business talent manager, și vom aborda o temă care are foarte multă relevanță pentru mulți dintre noi: încrederea în sine. Vom explora împreună cauzele profunde ale neîncrederii în sine și vom oferi soluții practice pentru a ne construi și întări încrederea în sine. Iar pentru cei care mă urmăresc acum, am o surpriză specială. Voi pune la dispoziție o sesiune înregistrată de hipnoză axată pe teme de relaxare și eliberare de stres. Aceasta vă va oferi o idee concretă despre beneficiile și efectele hipnozei, ajutându-vă să experimentați direct această tehnică utilă. Așadar, nu uitați să vă abonați la podcast pentru a nu pierde niciun episod și surpriza care urmează. Dacă aveți nelămuriri legate de hipnoză, vă stau cu drag la dispoziție. Datele mele de contact le găsiți la sfârșitul înregistrării sau în descrierea acestui episod și până data viitoare vă doresc multă sănătate, creativitate și
armonie. Pe curând!